Viața-i plină de întristări, griji din zi de zi. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui. Iisus ia toată povara
tu teme. El a stat ca mărturie, că au țintit un om suprem. L-au străpus mâinile sfinte omului venit de sus și acolo sânge fierbinte Domnului Hristos Iisus. Dar nu l-au putut ținti totdeauna pe o cruce, pe cel ce din cer veni, ca păcatul să-l arunce. Cu ele au ruginit. Crucea nu mai este astăzi, dar Iisus cel răstignit a fost viu și atunci și astăzi. Amin. Mă copleșește așteptarea, dar nu
pierde al tău păcat. Doar spune atât, o Domnul meu, tu m-ai iertat. Doar spune atât, o Domnul meu, tu m-ai iertat. El îi spune-i durerea ta, El aici se ascultă inima, El aici spune-i necazul tău. O, Domnul meu, te rog să intri în cortul meu. El aici spune-i durerea ta, El aici se ascultă inima, El aici spune-i necazul tău. O, Domnul meu, te rog să intri în cortul meu. Și-n disperare îmi străiesc pe acest pământ, și știu de dragostea ce mi s-a dat. Într-o lume tunecată, în durere și păcat, Iisus e răspunsul lumii, singur e. Numele Lui e un răspuns, un început și un sfârșit. El este Domn și înțelepciunea lui Dumnezeu. Puterea Lui lumină e, precum și marea-i dragoste. E adevăr, e un răspuns, Iisus Hristos. Numele Lui e un răspuns, un început și un sfârșit. El este Domn și înțelepciunea lui Dumnezeu. Puterea Lui lumină e, precum și marea-i dragoste. E adevăr, e un răspuns, Iisus Hristos. Într-o lume întunecată, durere și păcat, într-o lume cu dureri și amenințări, Iisus e jertfa noastră, pace doar la El găsim, mângâiere și salvarea noastră e. Numele Lui e un răspuns, un început și un sfârșit. El este Domn și înțelepciunea lui Dumnezeu.
El este Domn și înțelepciunea lui Dumnezeu. Puterea Lui lumină e, precum și marea-i dragoste. E adevăr, e un răspuns, Iisus Hristos. Numele Lui e un răspuns, un început și un sfârșit. El este Domn și înțelepciunea lui Dumnezeu. Puterea Lui lumină e, precum și marea-i dragoste. E adevăr, e un răspuns, Iisus Hristos. Iisus a spus, deloc să nu vă temeți. Eu sunt cu voi în fiecare zi. Să aveți credință prin furtuni chiar de răstrece. Să se oprească nevoi, porunci. Să nu dați înapoi, Domnul e cu noi. În curând va trece noaptea, ne vom vedea în zori. Nu priviți înapoi, și dincolo de noi. Domnul vine, Maranata, vine după noi. Să nu dați înapoi, Domnul e cu noi. În curând va trece noaptea, ne vom vedea în zori. Nu priviți înapoi, și dincolo de noi. Domnul vine, Maranata, vine după noi. Fiți pregătiți, ea-i aproape gata. Priviți cum poate holile de pe câmp. El va veni și vom primi răsplata. Când ne-a promis Iisus va reveni. Să nu dați înapoi, Domnul e cu noi. În curând va trece noaptea, ne vom vedea
Prin Duhul Sfânt cu toți vom reuși. Duhul Sfânt, prin ei vom mângâie. Prin Duhul Sfânt cu toți vom primi. Să nu dați înapoi,
auzit un glas ceresc ce îmi șoptea mele. Eu nu vreau moartea ta, ci viață, vreau să-ți dăruiesc. Slavă, cinste și mărire Celui Sfânt din veșnicie, că-ai murit și pentru mine, mare păcătos. Slavă, cinste și mărire Celui Sfânt din veșnicie, că-ai murit și pentru mine, mare păcătos. Știu că locuiești aici, în Valea Plângerii, dar eu nu îi voi lăsa pe ai mei copii. Tu ești calea și adevărul, Duhul Sfânt, Mângâietorul, care nouă l-ai dat, fii glorificat. Tu ești calea și adevărul, Duhul Sfânt, Mângâietorul, care nouă l-ai dat, fii glorificat. Eu în ceasul încercării cu tine voi fi, iar în ceasul cel mai greu te voi izbăvi. Aleluia, aleluia, slavă fie lui Mesia, că ne-a dat promisiunea prin Duhul cel Sfânt. Aleluia, aleluia, slavă fie lui Mesia, că ne-a dat promisiunea prin Duhul cel Sfânt. Fii mereu tare credință până voi veni, și atunci cu slavă mare te voi izbăvi. Osanale, osanale, ca să strige fiecare, că Domnul nostru e mare și bine curând. Osanale, osanale, ca să strige fiecare, că Domnul nostru e mare și bine curând. Ești Dumnezeu cu adevărat, Părinte veșnic minunat, ne-ai arătat dragostea ta
și singurati și lăbim în darul pe urma tuturora mă-ntorc și eu tăcut sfioși și singurati și lăbim în darul mă rușinez de rodul puțin agonisit, dar Tu-mi cunoști așiza prin care m-am trudit. O, iată vine noaptea, îți cer un adăpost, să-mi tot aceia care la munca Ta au fost. O, iată vine noaptea, îți cer un adăpost, să-mi tot aceia care la munca Ta au
fie Domnul. Nu o să citesc un text, nu. Aș vrea doar un verset. Matei, capitolul 5, versetul 8. Spune, ferice de cei cu inima curată, că cei vor vedea pe Dumnezeu. Vă invit să ocupați locurile. Încă de duminica trecută, sora Eliza ne-a invitat să venim și noi la biserică. Nu am putut să venim, dar totuși aveam această dorință să vin și în biserica aceasta. Avem aici câțiva prieteni, frați în credință și prieteni care îi cunosc, ne cunoaștem cu ei, o parte din ei din Spania, o altă parte de aici din România, dar am avut această dorință să vin și aici. Îi mulțumim Dumnezeu pentru harul acesta. Amin. Dacă am venit în această dimineață înaintea lui Dumnezeu, am venit în casa de rugăciune, cu siguranță cu toții dintre noi am venit cu o dorință. Și care m-am bucurat și când a spus și fratele că la primul îndemn că trebuie să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, dorința noastră să fie să crește mai mult spre slava lui Dumnezeu, biserica să crească, noi să avem această dorință ca biserica să crească tot mai mult. Să ne apropiem de El cu o inimă curată. În prima parte, aș vrea să prezint câteva beneficii unei inimi curate. Și în Geneza, capitolul 20, versetul 5, a doua parte a versetului spune așa. Aici este vorba despre un împărat de Abimelec. Și a doua parte a versetului spune așa. Eu am lucrat cu inimă curată și cu mâini nevinovate. Dumnezeu i-a zis în vis, știu și eu că ai lucrat cu inimă curată. De aceea te-am și ferit să păcătuiești împotriva mea. Unul dintre beneficiile unei inimi curate este că Dumnezeu te ferește să păcătuiești împotriva Lui. Omul acesta a făcut un lucru care el nu știa de el. A luat pe nevasta lui Avram. El nu știa că ea este căsătorită. Și după cum el le spune că Dumnezeu l-a înștiințat în vis de lucrul acesta. Dar el spune, eu am lucrat cu inimă curată. Și aș vrea ca în această dimineață, fiecare dintre noi, să ne cercetăm și să privim în interiorul inimii noastre și să vedem dacă și noi lucrăm cu o inimă curată. Amin. Pentru ca Dumnezeu să ne ferească, noi să avem o inimă curată. Amin. Domnul Dumnezeu ne științează și fie prin cuvânt, fie prin cântare, fie printr-un vas de lucru, Dumnezeu te științează. Ce fac eu cu aceste lucruri? Ce fac eu când vorbește Dumnezeu? Le iau și le aplic în viața mea de zi cu zi. Uitați că mai departe spune, acum dă omului nevasta înapoi, că cel este un proroc. Se va ruga pentru tine și vei trăi. Dacă nu dai înapoi, să știi că vei muri negreșit. De multe ori, poate că în viața noastră, în relația noastră de zi cu zi cu oameni, poate la locul de muncă sau acasă, cu vecinii, poate că din greșeală sau neștiind, ne ținem un lucru care nu este al nostru, care nu ne aparține. Și Dumnezeu vine să ne științează sau o anumită persoană spune, vezi că lucrul acela este a persoanei în cauză, al cuiilor care îl ține. Și atunci, tu ce faci cu lucrul acela? Domnul Dumnezeu spune, dă înapoi. De ce? Că dacă nu vei muri. De multe ori sunt persoane care zice, uite, n-am pățit nimic,
i-am luat, e al meu, nu știe nimeni de el. Dar Dumnezeu știe. Știu și eu, îi spune Babelele. Știe El despre cauza mea. Știe El de ceea ce fac eu. Știe. Știe de orice situație. El cunoaște inima, El cunoaște gândurile, El cunoaște fiecare pas al nostru. De zi cu zi care o face. În Noul Testament aș vrea să vă dau două exemple. Tânărul bogat. Vedem că are inima lipită de avuții și atunci când Domnul Iisus spune vinde tot ce ai și dă la săraci. Vedem că El se lipește de lucrurile materiale. Uneori și noi poate că ne lipim inima de lucrurile acestea materiale, dar lucrurile materiale întotdeauna ne separă de Dumnezeu. Dar vine un om care Domnul Iisus se oprește în dreptul Lui și cu toții cred că îl știți, Zacheu, și spune așa: jumătate din avuția mea o dau. Jumătate din avuția mea. Deci, n-a trebuit să-i spună Domnului Iisus, du-te și dă-i. Pentru că inima lui s-a apropiat de Dumnezeu. Avea o inimă curată, el și-a dorit să fie în preajma lui Dumnezeu. Și spune mai departe, și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi vă da înapoi împătrit. Vedeți ce face o inimă curată? Te conștientizează de lucrurile care te separă de Dumnezeu. Dar ce fac eu în momentul acela? Atunci când Dumnezeu mă conștientizează. Aici este un lucru care cu toții trebuie să medităm și nu numai să medităm la ele, dar trebuie să le punem și în aplicare în viața noastră de zi cu zi. Amin. Un alt om al lui Dumnezeu care a lucrat cu inimă curată îl găsim în Isaia, capitolul 38. Și vedem aici încă 3 beneficii unei inimi curate. La versetul 3 spune așa: Doamne, adu-ți aminte că am umblat înaintea Ta cu credincioșie și inimă curată și am făcut ce este bine înaintea Ta. Și Ezechia a vărsat multe lacrimi. În momentul în care noi lucrăm cu credincioșie, în momentul în care noi avem o inimă curată, avem îndrăzneala la Dumnezeu să-i spunem: Doamne, adu-ți aminte. Atunci când suntem într-o strântorare, atunci când suntem într-un necaz, într-o problemă, atunci noi avem îndrăzneala la Dumnezeu să spunem: Doamne, adu-ți aminte de mine. De ce? Avem curajul acesta să spunem că am lucrat cu credincioșie și cu inimă curată? Fac ca Dumnezeu ca cu toții să avem o inimă curată, să putem să îndrăznim înaintea lui Dumnezeu, să-i cerem Lui. Amin. Pentru că vedem că El știe, cunoaște totul, tot ceea ce e ascuns și tot ceea ce face și pe față, El totul le știe. Doamne, adu-ți aminte de mine. Și uitați ce spune în versetul 5. Domnul Dumnezeu îl trimite pe Isaia și spune așa: du-te și spune lui Ezechia: așa vorbește Domnul Dumnezeul tatălui tău David. Am auzit rugăciunea ta și am văzut lacrimile tale. Vedeți ce zic? Domnul Dumnezeu aude. Nu este surd la rugăciunile noastre. Dar avem îndrăzneala aceasta pentru că avem o inimă curată și lucrăm cu credincioșie înaintea Lui. Am văzut lacrimile tale. El vede suspinele noastre. El vede lacrimile noastre. El vede plânsul nostru. Ori de câte ori noi mergem înaintea Lui. Să mergem cu credincioșie. Să fim cu inimă curată.
Iată că voi mai întâmpla încă 15 ani la zilele vieții tale. Un al treilea beneficiu, Dumnezeu împlinește și Dumnezeu face pentru noi lucruri mărețe. Vedem că Dumnezeu i-a adăugat încă 15 ani lui Ezechiel. Astăzi noi suntem în fața lui Dumnezeu. Astăzi cu noi Dumnezeu ne științează. Am ascultat cântările spre slava lui Dumnezeu. Și mi-a plăcut foarte mult că aceste cântări parcă te apropie mai mult de Dumnezeu. Îți încălzește inima. Viața noastră, trăirea noastră, vorbirea noastră, cântările noastre spre slava lui Dumnezeu trebuie să fie în așa fel încât să ne apropie de Dumnezeu, nu să ne apropie mai mult de lume, ci mai mult de Dumnezeu. Și atunci, noi când facem lucrurile acestea, El ascultă rugăciunile noastre. Un mare beneficiu. Vede lacrimile și împlinește pentru noi. Ceea ce Dumnezeu vrea de la noi este să ne apropiem de El cu o inimă curată. Beneficii. Ferice de cei cu inima curată. Am citit în verset. A cântat și cântarea a bătut la ușa ta cineva. Și în Apocalipsa spune, iată, eu stau la ușă și bat. În această zi, Dumnezeu bate la ușa inimii noastre. Cheia este la noi. Cheia apropierii noastre de Dumnezeu îl găsim în versetul acesta. O inimă curată. De ce? Cel mai mare beneficiu îl vom vedea pe Dumnezeu. Amin. Asta trebuie să fie o trăire noastră. O trăire sinceră și curată înainte de Dumnezeu. Și Dumnezeu nu ne lasă niciodată. Noi nu știm mâine ce va fi. Ezechia i-a spus că încă 15 ani. Nouă nu ne-a făgăduit că ne va mai ruga încă 15 ani. Dar ceea ce știm, că și ziua de astăzi, și ziua de mâine este în mâna lui Dumnezeu. El deține controlul tuturor lucrurilor. Deține controlul vieții mele. Dar eu trebuie să mă las călăuzit de El. Eu trebuie să-mi las pașii conduși de El. Și Duhul cel Sfânt să reverse peste noi, să ne conducă. Dar îmi lipsește un lucru. Ascultare. Eu trebuie să ascult. Pe Abimelec i-a spus, dă-i nevastă la tot. Și a făcut lucrul acesta. Bărbatul i-a spus, dă săracii. Și n-a făcut. Și l-a separat de Dumnezeu. A plecat trist pe pământul. Dar Zacheu, când s-a coborât în el, Duhul Sfânt, când a venit Dumnezeu, Domnul Iisus a apărut în viața lui, de bună voie a zis, dau la săraci. Și dacă am greșit, dacă am răstăit peste cineva, îi voi da înapoi pătrit. Câți dintre noi am face lucrul acesta? Dacă eu știu că i-am greșit cuiva, mă duc eu să-i dau pătrit înapoi. De multe ori poate îi dai un lucru, acel lucru nu dai înapoi, că ți-e rușine să nu cumva să râdă tine, uite ce mi-a făcut. Dar dacă să nu rămâi de rușine în fața oamenilor, vei rămâne de rușine pentru Dumnezeu. Lucrul ăla trebuie făcut, trebuie mărturisit. Ca ucenicii lui Hristos, sunt niște semne care trebuie să ne învățească în fiecare zi. În urmă cu 3 săptămâni, Domnul mi-a pus pe inimă gândul acesta. Semn. Și direcția aceasta a fost cu semnul, este semnul exterior al unui ucenic al lui Hristos. Cred că Domnul Iisus, El nu avea nevoie de acest semn. Dar El a făcut ca să împlinească cuvântul. El a fost și s-a botezat.
este un semn exterior. Mulți dintre oameni spun că nu avem nevoie de aceste semne, pentru că noi îl avem în inimă. Dar Domnul Iisus nu avea nevoie să depună o mărturie, pentru că El nu era păcat. Mărturia unui buget curat. Mărturia unei inimi curate. Unul dintre semne. Mă uit așa și mă uit prin sală și fiecare stă concentrat și privește. Ce să ne spune? Uitați că un om, noi în viața noastră de zi cu zi, ne identificăm cu niște semne. Atunci când vezi un om trist, posomorât, știi că omul acela poate a avut o durere, un necaz, o problemă. Și atunci știi cum să interacționezi cu el, știi cum să vorbești cu el, știi cum să-l abordezi pe omul respectiv, pentru că îl vezi supărat. În momentul când îl vezi vesel, cu fața senină, omul acesta e bucuros, are ceva bun. I s-a întâmplat ceva bun. Știi cum să interacționezi. Îl deosebești. O femeie sau un bărbat, un ucenic al lui Hristos, de multe ori și de cele mai multe ori ar trebui să cunoțească în îmbrăcăminte un semn exterior. Cum se îmbracă? Știți că oamenii privesc și la fel cum ne îmbrăcăm? Îmi spunea cineva odată, zice, felul cum e îmbrăcată, nu e îmbrăcată, a spus cu alte cuvinte, dar nu să le spun, nu este îmbrăcată adecvat ca și o femeie pocăită. A spus niște lucruri, a spus o denumire care n-aș vrea să spun aici, cum era îmbrăcată. Deci oamenii din jurul nostru știu cum să ne îmbrăcăm. Oamenii din jurul nostru știu cum trebuie să vorbim. Eu când m-am așezat, un coleg de muncă mi-a spus și că vezi că de acum încolo nu mai trebuie să greșești. Nu ne pocăi. Deja ei știu. Noi trebuie să putăm, să avem niște semne exterioare. Vorbirea noastră trebuie să fie cu har și de ea să pusare. Noi să fim îmbrăcați cuvincios, ca și copiii al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ne ascultă rugăciunile. Dacă noi facem voie, în totalitate. Dumnezeu ne ascultă. Semnele acestea ar trebui să ne însoțească. Vedem că Domnul Iisus în predica Lui pe munte, între care am citit acest verset, ne vorbește despre nouă fericire. Și una dintre ele este acesta. Fericire cei cu inima curată, că cei îl vor vedea pe Dumnezeu. Mai avem și în Galateni, vedem niște semne. Galateni 5, versetele 22 și 23. Roada Duhului dimpotrivă este dragoste, bucurie, pace, îndelungă răbdare, bunătate, facerea de bine, credincioșia, nouă fericire și bucurie. Oamenii din jurul nostru o să ne identifice dacă suntem niște ucenici al lui Hristos, prin roada noastră, dragoste. Dacă avem de dragoste față de cei din jurul nostru. Bucurie. Dacă în momente de cumpănă, în momente grele din viața noastră, dacă noi suntem bucuroși, oamenii văd aceste lucruri la noi și spun cu adevărat. Omul acesta este diferit. Are ceva în el. Noi trebuie să ne identificăm prin aceste lucruri. Pentru că sunt lăsate pe paginile Sfintei Scripturii.
pace. Și se vorbea în al doilea rând, spunea fratele de pace. Atunci când ești înnecat și furtună, ai pace în inimă. Ești plin de pace și de bucurie. Vedem că Domnul Iisus, când era pe mare cu ucenicii, el avea pace. Îi spune mării și vântului, taci fără ură. El avea pace. Ucenicii erau agitați, el avea pace. Noi ne trebuie să ne identificăm cu pace atunci când avem necazuri în viața noastră, probleme, noi să avem pace. Pentru că noi știm că Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Așa cum se citea și versetul, vă dau pacea mea, vă las pacea mea. Nu vă dau cum mă dă lumea. Lumea ne dă o pace trecătoare. O pace scurtă. Dar Dumnezeu ne dă o pace veșnică. Îndelungă răbdare. Avem noi îndelungă răbdare. De multe ori, poate prin lucruri mărunte, lucruri, am putea spune lucruri de nimic, ne supărăm, ne agităm. De ce oare? Ce mi-a spus? Cum mi-a spus? Facerea de bine. Mai facem de bine celor care ne văd. Oamenii trebuie să ne identifice ca ucenicii al lui Hristos când noi facem binele. Și spune, nu întoarce rău pentru rău. Noi nu trebuie să întoarcem rău pentru rău. Faceți bine. Era la un secol un credincios și un necredincios lui vecin. Cel necredincios îi arunca mereu niște gunoaie în curtea vecinului credincios. Dar cel credincios îi arunca mere, îi arunca fructe. După un anumit timp, se duce cel vecinul necredincios și spune, de ce faci tu lucrul acesta? Spune, fiecare dă ce are. Noi trebuie să dăm ce avem. Ce avem în inima noastră. Dacă nu-L avem pe Domnul Iisus în inima noastră, trebuie să vorbim cuvinte care vin de sus, nu cuvintele bune. Și după lucrurile acestea, omul acela s-a pocăit. De ce? Pentru că el avea ceva ce el nu avea. El avea și pace, avea bucurie, el făcea bine. Credincioșia. Și citeam de vreme. A lucrat cu credincioșie. Și noi trebuie să lucrăm cu credincioșie fiecare zi. Să-i fim credincioși cu Dumnezeu. În orice circunstanță. Blândețea, înfrânarea poftelor. Și în 2 Timotei 2:22 spune așa, fugi de poftele tinereții și urmărește neprihănirea, credința, dragostea, pacea, împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Amin. Iubiți frați, trăim în lumea aceasta cu multe încercări, cu multe ispite. Trăim în lumea aceasta cu poate remușcări. Dar să știți că poftele acestea ale tinereții nu sunt doar la cei tineri. Sunt la toate categoriile de vârste care poate să le utileze. De aceea cuvântul Lui Dumnezeu ne spune, fugi de tot ceea ce ți se pare că nu este după voia lui Dumnezeu. Noi trebuie să fugim de el și să căutăm neprihănirea împreună cu cine? Cu frații noștri, cei cu inima curată. Și nu vom căuta pe Dumnezeu. Semnele unui ucenic. Și nu vreau ca să mă întind prea mult. Un ucenic al lui Hristos caută să se apropie tot mai mult în Dumnezeu.
Un ucenic al lui Hristos face voia lui Dumnezeu în tău. Și un ucenic al lui Hristos suferă pentru Hristos. Indiferent de ce îi se întâmplă în viața de zi cu zi. Și aș vrea să vă aduc înainte 9 calități al unui ucenic al lui Hristos. Și acesta este Ștefan. A ales pe Ștefan, spune, un om plin cu Duhul Sfânt. Și în versetul 6, în capitolul 6, versetul 8, spune așa: Ștefan era plin de har și de putere. Un ucenic al lui Hristos este plin de har și de putere. Un ucenic al lui Hristos care făcea minuni și semne mari în lume. În al treilea lucru, era plin de înțelepciune. Știți, era un împărat. A cerut ceva de la Domnul și spune: Domnul, ce vrei să-ți dau? Și a cerut un lucru, înțelepciune. Oare, ce cere lui Dumnezeu? Aș vrea ca în această dimineață să cerem lui Dumnezeu înțelepciune, să știm cum să ne comportăm în viața noastră de zi cu zi, în relația noastră cu oamenii, în relația noastră cu biserica, ca cei din jurul nostru să nu ne vadă pe noi, ci să-L vadă pe Hristos în noi. Adică omul acesta, cu adevărat, este un om care îl are pe Hristos în noi. Vedem pe Ștefan, care avea fața bucuroasă, și în versetul 15 spune așa: toți cei ce ședeau în sobor s-au uitat țintă la Ștefan și fața lui s-a arătat ca o față de înger. Uitați-vă când oamenii din jurul lui aruncau cu pietrele, când oamenii din jurul lui îl bajocăreau și priveau la el, vedeau o față ca de înger, o față bucuroasă. Una dintre calități. În același lucru este că avea îndrăzneală să predice. El îi spunea cu îndrăzneală și cu putere, cu tărie. Atunci când ai de-a face cu oameni, poate spui: eu nu am darul acesta de a predica, eu nu am darul acesta de a vorbi. Dar vreau să spun că din lucrurile acestea materiale, din lucrurile acestea ne putem schimba direcția oamenilor. Atunci când ești la serviciu, poți să te folosești de circunstanțele în care ești, de lucrurile care sunt, poți să te folosești de ele și să le transformi și să le schimbi direcția. Când veneam spre Cluj, ne-am oprit undeva pe drum și să facem o pauză în zona Sibiului. Stând afară, așteptând soția, ne-am pus mâinile așa. În fața mea era un om și eu nu știam de ce stau acum, privind așa. Mi-am pus întrebarea: oare de ce stau așa aici? Știți că Dumnezeu vrea să ne folosească într-un fel, dar noi trebuie să luăm seama bine. Și omul acela mi-a cerut o țigară. Și i-am spus să nu fumez. A stat, a privit puțin la mine și zice: tu ești pocăit. Oamenii din jurul nostru trebuie să vadă lucrurile acestea. Și de aici am putut să iau legătura și să direcționez lucrurile în așa fel încât să pot să-i vorbesc de Dumnezeu. Știți ce se întâmplă? Rezultă că omul acesta avea soția și copiii credincioși. Dar el se împotrivea cuvântului Dumnezeu. El se împotrivea, spunea: și soția mea să roagă mereu pentru mine. El cunoștea pe Dumnezeu, dar nu vrea să facă. La locul de muncă unde ești, poți, în relația cu oameni, folosește-te de lucrurile mărunte, de lucrurile acestea materiale
și direcționează-ne către Dumnezeu. Asta e una dintre calitățile unui creștin. Nu trebuie să fii un mare predicator. Nu trebuie să fii un mare evanghelist să predici Evanghelia. Dar trebuie să știi cum să direcționezi privirea oamenilor către Dumnezeu. Schimbă direcția. Dacă vezi că mergi într-o direcție greșită, schimbă-le direcția. Ca să meargă în aceeași direcție cu tine. Să vadă și ei pe Dumnezeu. Vedem pe Ștefan cu a șasea calitate că spune adevărul chiar cu prețul vieții lui. În capitolul 7, versetul 51. Spunea 52. Pe care din proroci nu i-au prigonit părinții voștri? Au omorât pe cei ce vesteau mai dinainte venirea celui neprihănit, pe care l-ați vândut acum și l-ați omorât. Când au auzit ei aceste vorbe, îi tăia pe inimă și strâșneau din dinți împotriva lui. Dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt și a prironit de ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând la picioare la dreapta lui Dumnezeu. Vedem că Ștefan le spune adevărul chiar cu prețul vieții lui. Un alt lucru vedem pe Ștefan că vede slava lui Dumnezeu. Am văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând la picioare la dreapta lui Dumnezeu. O altă calitate este, la Ștefan, vedem că este un om al rugăciunii. În versetul 59 din capitolul 7 spune așa: și aruncau cu pietre Ștefan, care se ruga și zicea: Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Ștefan se ruga pentru ei. Apoi a genunchiat și a strigat la stare: Doamne, nu le ține în seamă în păcatul acesta. Mijlocește pentru ei. Ștefan, un om al rugăciunii. Un ucenic al lui Hristos trebuie să fie un om al rugăciunii. Atunci când trebuie să fie în casă de rugăciune și alege să meargă în altă parte, trebuie să-și pună un semn de întrebare. Spunea cineva odată, zice, dar tu nu trebuia să fii la ora asta la biserică. Oamenii din jurul nostru știe și programul de biserică. Și atunci când nu ne vedem biserică și suntem în altă parte, bineînțeles, dacă sunt lucruri motivate sau nemotivate. Dar dacă ești nemotivat în altă parte, oamenii văd lucrul acesta. Noi trebuie să fim niște oameni de rugăciune. Ca oamenii din jurul nostru să vadă în noi pe Hristos. Să vadă relația noastră cu Dumnezeu, care avem cu Dumnezeu. Și să mijlocim pentru ei. Atunci când vezi pe cineva în necaz, în supărare, mijlocește pentru ei, roagă-te pentru ei, întinde-i o mână de ajutor. Nu-l vorbi de rău, vorbește de bine, înaintea lui Dumnezeu. Scoate în evidență lucrurile bune, nu cele rele. Atunci când privești la unul, vezi două calități, două lucruri paralele. Noi trăim ca oameni în lumea aceasta și avem greșeli. Dar nu trebuie să ne prindem cu mâna de greșeli că sunt om și greșesc. Nu. Că atunci trăiesc numai în greșeli. Dar atunci noi când privim la cel de lângă noi, să privim la calitățile lui bune. Atunci când privești la cineva doar la calitățile bune, nu le mai vezi pe cele rele. Dar când privești doar la cele rele, nu se mai văd cele bune. Este exact ca un magnet care se lipește de fier sau doi magneți care se lipesc unul cu altul. Dar dacă l-ai întors, ei se respingă. Noi trebuie să privim întotdeauna la calități. Domnul Iisus niciodată n-a privit
mai mult la defectele noastre. El ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Și El a vrut să ne smulgă din lumea aceasta, plătind prețul răscumpărării noastre. El a plătit un preț cu preț de sânge. După învierea Lui, s-a prezentat în fața ucenicilor și spune lui Toma: vii, privește, privește la semnele puilor. Erau și semne exterioare, pentru că El a plătit un preț de răscumpărare pentru mine. Preț de răscumpărare. A fost un preț de sânge. Avea niște semne exterioare. El nu trebuia să plătească. Dar El a făcut din dragoste pentru noi, ca să ne răscumpere pe noi. Vino și puneți degetul în coasta mea. Coasta străpunsă. A fost străpunsă inimă. Pentru mine și pentru dumneavoastră, pentru fiecare parte. Aceste semne ar trebui să ne însoțească pe fiecare parte. Ca și copii al lui Dumnezeu. Ca niște ucenici al lui Hristos. Trebuie să ne însoțească. Să fim buni, să fim darnici, blânzi, meriți, cu o inimă curată. Acesta e cel mai mare beneficiu. Îl vom vedea pe Dumnezeu. Să trăim în lumea aceasta cu credincioșie și dreptate. Să ținem sus steagul Evangheliei și cu oricine vor intra în contact. Să nu lăsăm, să nu spunem cuvânt din partea lui Dumnezeu. În fiecare zi când citim din cuvântul lui Dumnezeu, ia-ți un cuvânt, meditează la el toată zi. Și dacă nu știi ce să spui celui de lângă tine, roagă-L pe Dumnezeu să-ți dea cuvintele potrivite. Amin. Și cuvintele noastre să fie cu har și drese cu sare. Știți când are sarea gust? Atunci când se topește. În momentul când ai pus sarea în apă, dă gust. Așa trebuie să fie și credincios. Atunci când nu mai mă văd pe mine, ci îl văd pe Hristos, spune, și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Atunci cei de lângă mine vor vedea semnele că Dumnezeu locuiește în inima noastră. Amin. Amin.